Salutare toată lumea, numele meu este X-Later și bine v-am găsit la un nou episod din Clash Royale. După cum v-am obișnuit în fiecare zi, de data aceasta suntem pe contul lui Crăcii sau Crăcii. Avem un mic opening, de aceea v-aș ruga să nu ezitați să apăsați butonul de like, să strângem și noi cât mai multe like-uri, 7.000, 8.000, 10.000. Habar n-am, dacă vă plac în continuare și doriți să vedeți asemenea episoade pe canalul meu, apăsați și pe clopoțelul acela și dați să vă apară postările, pentru că s-ar putea să nu vă trimite toate videoclipurile și să rămâneți în urmă. Hai să deschidem și noi niște cufere aici, vedem și noi care un DD cu balon, Hog Rider și toate cele. Mulțumim lui Crăcii din 50 de Kings of Raw. Să vedem ce putem deschide aici. În deschidere aveți și Instagram-ul meu, da, și voi follow. Și citeam zilele astea un comentariu pe un alt canal, nu știu ce era, recunoașteți YouTuber-ul după freză sau ceva de genul, și zicea cineva în comentarii că am cea mai prostă freză. Serios, așa e? Cea mai prostă freză? Îmi spuneți părerea voastră despre freza mea, o schimbăm, nu e nicio problemă, dar eu consider că e o freză destul de bună, adică e un fade, se numește. Și e una dintre cele mai bune freze la ora actuală. Hai să vedem navă ca legendară. Are destul de multe chesturi. Hai să luăm din giant chest. Legendară. Nici gând. Hai să luăm din... Legendară. Nici gând. Le face, le împarte și tot nu luăm. Legendară. Nici gând, nici aici. Însă mai avem un legendar aici, a spus să deschid cu gemuri, deci am dovada pentru cine se vaietă. Haideți să vedem. Un magic, un super magical chest foarte scump, înainte era 2 milioane jumate. Și nu pică legendar, bineînțeles. Ne dă Goblin Barrel. Stați puțin că pică din asta. Legendară. Ok. Royal Ghost pentru băiatul ăsta, hai pe Mohaci, hai că nu mai credem în tine. Nici nu folosește graveyard-ul. Bă, dar la toată lumea deschid în gold chest. La unii le pică și legendară din gold chest-ul ăsta. Dar vă rog, nu e cazul ăsta. Ok, cam atâta și mai avem un legendar chest. Hai să vedem ce legendare nu are foarte multe. Electro Wizard-ul cred că ar fi bun. Mega Knight-ul. Ceva mai de top așa. Hai să vedem. Legendară! Bun, Electro Wizard-ul, una dintre cele mai bune legendare. N-aveți cum să mă contraziceți. Ăsta a fost chest opening-ul, băieți. Vom trece pe contul meu în cazul în care sunteți interesați să vedeți mai multe meciuri în arenă. Scrieți și voi Arena 69 sau ceva în comentarii, să știu și eu că vreți să joc la arenă cât mai mult. Poate facem episoade speciale în care încercăm decuri și trebuie să și pușez până în Challenger 2, așa m-am promis. Revenim în scurt, mai plicitar. Ok, băieți, am jucat și eu două meciuri, așa că am vrut să filmez. Hai să vedeți ce mi-a dat. Mi-a dat asta, Hoarda, și după aia Inferno Tăuraș, Tuci. Ce putem să facem aici? Nimic, cred eu. Haideți să încercăm să mai jucăm. Supercell nu mă uimește niciodată. De ce nu mă uimește? Pentru că întotdeauna spune cărți care sunt contra, ca să nu poți să avansezi. N-ai ce să zici. Te face să bagi bani mulți. Bine că a dat bine rolul ăla. Sper că n-are o flacără acum. Ok. Bine că a distrus nebunia aia de scheleton. Văd că non-stop pune cărți, nu știu cum. Hai, ok. Are și el magicianul ăla, al meu e de 8. Ia pe pompă, bineînțeles. Ok, nu cred că e cea mai bună idee aia, dar mă rog. O să pup băia alea de... Nu dă una, nu dă una.
Are și zapul pregătit omul, ca să mai pun eu unitate și să cheltuim elixirul. Ok, am înțeles. Trebuie să pună și el pe lui. Nu știu ce are de atac, ce avea el de atac. De ce naiba? Nu mai zic nimic. Trebuie să treacă în fața Royal Giant-ului. Hai. Hopa! Royal Giant un câștigă meșul. Un câștigă meșul. E nervos. Ia, aș vrea să pun așa direct. Să vedem cât damage dă așa, doar așa, Nicky. Deci așa dezbrăcat, uitați-vă cât damage a dat. Nu pot să cred. Deci nu pot să cred, uitați-vă și voi. E pur și simplu OP cartea aia. Deci am așteptat și am pierdut mai mult elixir, uite de aia. Dar așa stă eu pe al lui, uitați-vă, 1000 de... Nu cred că mai are rost să apere aici. Le dau 3 corone. 3 corone la băiatul, hai. Păi nu te interesează, prietene, că e 3 corone aici? El pune un bomber. Ok, hai să mai dăm. Cred că ultimul match, habar n-am. Tot fac egal, tot pierd. Habar n-am ce se întâmplă cu deck-ul ăsta. Dar vedem acum cu domnul Bowler. Probabil care Splash Yard. Deci o să-l pun aici. O să vedeți pe ce înseamnă Splash Yard. Nu o să-l las să ajung în turn. Splash Yard, acum Graveyard. Bă, hai că am scăpat bine, avem și pompiță jos. Miner ceva? Ok, perfect. Uitați-vă, voi nu puteți să înțelegeți cât damage dă ăla pe tur. Și pe cuța aia ți-a rănit tot orgoliu, prietene. Trebuie să pună unitate acolo. Ok, i-a luat o lovitură. De data asta nu mai am pompă, dar vine dublu elixir. Ok, nici nu mai am nevoie.
Bă, e bun de costa, n-ai ce zice. Ce avea Poison el? Nu știu ce avea, Baller. O să-i pun de la cap, omul încă continuă. Ca să nu se plictisească, poftim o de-asta aici. Dă-i tăti, dă-i. Dă-i mâncața șuba ta. Ok, umilință totală. Ok, băieți, hai să mai dăm un match. Am mai jucat unul și am făcut egal. Hai să vedem, poate câștigăm pe ăsta. Vedem ce deck are. Orice în afară de logbait. Nu suport logbait-ul. Asta dacă dă două lovituri e bine, dar o să dea trei. E bine că îl contracaram cu Royal Giant-ul, dar cred că o să aibă altul acum. A dat două lovituri ca țăranul. Lilie ci stope. De data ce voi pune o pompa jos, o să pună mortarul și asta nu-mi place deloc. Oho, ce combinație! Are prea peții. Nu o să mai pun nimic, să vedem ce pune. Vai, mamă, ce OP! Și Hogu, nu? De unde ești? Un charge. Yes! Acum doar trebuie să mă apăr. Hai cu mortarul ăla. N-ai ce să faci, prietene, cu ăla. Nu știu dacă am dat săgețile bine. Trei le-am ratat, dar mă rog. E că nu treceți de acolo. Hai, ce să faci, prietene? Asta înseamnă să ai Royal GG de 13. Uite cum trage, ești nebun. Cam atât și cu acest episod. Eu am fost X-Later. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like și clopoțelul. La revedere!